Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Rusia crește producția de drone Shahed pentru campania de iarnă împotriva Ucrainei. Serviciul ucrainean de informații militare GURS susține că dronele ucrainene pot lovi la 2000 de kilometri adâncime în Rusia. Câți soldați ruși se află pe teritoriul Ucrainei la finalul anului? Ce spune GUR? Rusia continuă să intensifice producția de drone Shahed înainte de campania de iarnă 2024-2025 împotriva Ucrainei, în ciuda sancțiunilor și restricțiilor tehnice. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului, citând informațiile ucrainene, scriu în raportul lor că uzina rusă din zona economică specială Alabuga din Republica Tatarstan a produs 5760 de drone Shahed în perioada ianuarie-septembrie 2024. Aceasta este de 2 ori mai mare decât a fost lansată în 2023. Potrivit documentelor rusești, compania a semnat deja un acord pentru a produce 6.000 de drone până în septembrie 2025. De asemenea, se raportează că Rusia dezvoltă în mod activ drone cu momeală low-tech, similare cu cele Shahed, care sunt folosite pentru a învinge sistemele de apărare aeriană ale Ucrainei. Este planificat să se producă până la 10.000 de astfel de momeli până la sfârșitul anului 2024, ceea ce reprezintă aproape dublu numărului de drone de lovitură. Raportul notează că rușii au construit 2 noi ateliere la fabrica Alabuz și au instalat ecrane de drone peste clădiri. Pentru a îmbunătăți logistica, rușii au creat o gară cu legătură directă între Rusia și China, prin care sunt furnizate componentele necesare producției de drone. Aviz celor care susțin că China nu este implicată în această invazie împotriva Ucrainei. Ba da, China este la fel de vinovată și responsabilă, nu doar pentru că ajută economic, ci ajută, așa cum se vede, și militar Rusia, care este un stat terorist. Armata rusă va continua probabil să-și adapteze strategiile de lovitură pentru a deteriora infrastructura critică a Ucrainei, încercând totodată să intensifice producția de drone Shahed. Semnarea unui acord de parteneriat strategic între Rusia și Iran în ianuarie 2025 ar putea facilita acest proces. Alt stat terorist? Iranul. Analiștii scriu în raportul lor că Rusia se confruntă cu restricții în aprovizionarea fabricilor cu componente de calitate din cauza sancțiunilor occidentale. Rușii sunt nevoiți să folosească motoare de calitate scăzută fabricate în China. În același timp, forțele ucrainene, datorită inovațiilor în războiul radioelectronic, contracarează tot mai bine loviturile de drone rusești. Ziua 1039 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 28 decembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 784.200 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1690 de militari, 7 tancuri, 19 vehicule blindate de luptă și 29 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Andrei Iusov, reprezentantul Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării al Ucrainei, a declarat că vehiculele aeriene fără pilot ucrainene pot opera deja la o distanță de până la 2000 de kilometri. Asta este o veste bună, oameni buni, pentru că ucrainenii vor putea ținti inclusiv aceste fabrici de drone și Moscova, din câte știu eu, la 2000 de kilometri, este în raza de acțiune a acestor drone ucrainene.
Potrivit lui Yusov, potențialul dronelor ucrainene le permite să opereze pe distanțe considerabile. În același timp, nu există comentarii oficiale cu privire la incidentele de pe teritoriul Rusiei, însă, așa cum a subliniat reprezentantul serviciilor de informații, exploziile acolo nu sunt degeaba. Cu siguranță nu sunt degeaba. Din ceea ce putem spune, nu mai este un secret până la 2000 de kilometri, vehiculele aeriene fără pilot ucrainene cu rază lungă de acțiune deja pot funcționa. În majoritatea celorlalte cazuri nu confirmăm sau infirmăm. Pot doar spune că ceea ce explodează acolo nu este în zadar, mai spune Yusov. Acesta a precizat că toate loviturile de pe teritoriul Rusiei vizează exclusiv instalațiile militare legate de armată sau de infrastructura rusă, care îi asigură finanțarea, logistica sau apărarea. Acest lucru este în contrast puternic cu tactica părții ruse care atacă intenționat infrastructura civilă a Ucrainei. Da, aceasta este diferența între un stat normal și un stat totalitar, un stat terorist, precum cel al Rusia, din trioul statelor totalitare, Rusia, China, Iran. Și acum să aflăm câți soldați ruși se află pe teritoriul Ucrainei la finalul anului, ce ne spun cei de la GUR. Andriy Usov, reprezentant GUR, a mai declarat că în prezent există aproximativ 600.000 de soldați ruși în teritoriile ocupate temporar ale Ucrainei. Potrivit lui Yusov, pierderile trupelor rusești sunt colosale și arată o tendință de creștere. În același timp, numărul soldaților ruși de pe teritoriul Ucrainei a rămas constant în ultima perioadă, adică intră ca și într-un malaxor, ca și într-un tocător de carne. Toți soldații care intră nou pe frontul din Ucraina, toți soldații ruși, acoperă doar pierderile imense pe care Rusia le are în Ucraina. Numărul soldaților ruși în teritoriile ocupate temporar ale Ucrainei este de aproximativ 600.000. Măsurile de recrutare și mobilizare pe care le folosește Rusia vizează în primul rând refacerea pierderilor, deoarece sunt colosale și au tendința de a crește, mai spune Yusov. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.